Aș aduce aminte. Cred că este o selecție din ceea ce m-am gândit eu. N-am apucat să mă gândesc foarte bine când am scris asta. Pentru că începea să se nască un fel de oligarhie universitară. Și studenții m-au rugat, rectorul nu mă prea suporta, eram rector, cred că n-am suportat foarte tare rectorul. Și studenții de la jurnalistică, cred că prima promoție, m-au rugat să le țin un discurs din sală, venind din sală. Nu eram pregătit să țin discurs, eram pregătit oricând. Dar nu eram pregătit pentru asta. Nu eram îmbrăcat cum trebuia, eram în blugi și au vrut ei să-mi facă așa o surpriză. M-a emoționat foarte mult chestiunea aia atunci și le-am spus niște lucruri, le-am spus lucrurile astea, organizându-mă atunci direct. După aceea am încercat să scriu ceea ce le-am spus acolo. Eu vă spun de nu mai știu ce am scris aici. Sper că sunt de acord și acum cu ceea ce... Pentru că, în mod normal, oamenii evoluează și cred că numai voi sunt consecvenți. Eu încerc să evoluez și o să vă citesc. Nu prea citesc foarte bine. Am învățat să vorbesc liber ca să nu citesc. Mi-ar fi plăcut mai bine să vi-l povestesc. Dar dacă vreți să fiu un fel de document așa jurnalistic, încerc să citesc ceea ce am scris aici. Deci textul se numește Ce nu este profesia de jurnalist? Scrisoare deschisă către absolvenții secției de jurnalistică. Erau atunci studenții mei, nu era orice fel de absolvenți. Uneori m-ați întrebat de ce trebuie să facă jurnaliștii 4 ani de școală. Vă răspund acum. Pentru a amâna 4 ani întâlnirea cu viața cea adevărată și dură a jurnalistului. Fiecare profesie are miturile ei, dar parcă cea de jurnalist le are pe cele mai multe. Voi încerca să vorbesc despre acestea. Încerc să fiu sincer cu voi, așa cum am fost în cei 4 ani în care am avut bucuria de a vă întâlni. Câteodată cred și eu că viața e mai frumoasă decât de realitate, dar astăzi este o zi serioasă. De multe ori ne hrănim cu mierea iluziei doar pentru a putea trece mai ușor peste zilele ploioase și mohorâte în care ești singur și telefonul nu sună. În fiecare zi ne gândim la ultimul curs. Acest ultim curs este un curs în care sărbătorim ceva frumos, dar încerc să vă fac un exercițiu de realism. Iată, deci, 5 mituri ratate ale jurnalismului din România. 1. Jurnalismul nu este o instituție necenzurată. Cenzura nu dispare odată cu apariția democrației. Vi se spune că democrația asigură libertatea de expresie, că libertatea de expresie și conștiință au fost cele mai importante lucruri pe care le-am câștigat în 1989. Poate ceilalți, dar nu voi, jurnaliștii. Jurnalismul este cel mai expus cenzurii. Veți primi diplome de bună purtare de la președinți, de la primari, de la prim-miniștri, ca și în cazul ultimei mineriade. Nimeni nu vă va considera eroi atunci când veți face meseria cum trebuie. Cei mulți nu pot acorda diplome pentru fapte de normalitate jurnalistică. Diplomele le primesc doar cei care au devenit deja ticăloși. La început, o să vă loviți de cenzură, o să vă revoltați, o să vă plângeți, poate veți da demisia, dar cu timpul cenzura va fi înlocuită de autocenzură. Tot mai mult o să vă convingeți că nu se poate face nimic. Și totuși, mai bine e în presă un salariu măricel decât la șaibă sau profesor care face naveta cu autobuzul. În televiziune unde veți lucra, se va trage cu tunul în numele unor valori democratice. Vor muri colegi de-ai voștri și se vor cere scuze pentru că s-a făcut o eroare. Nu uitați, Lucian Mândruță nu este coleg cu jurnaliștii sârbi sau chinezi. Voi sunteți, pentru că voi sunteți jurnaliști. Nu mai știu care era evenimentul ăla cu Lucian în momentul respectiv. Cred că de la mineriadă. Eram influențat de mineriadă pentru că am făcut la Petroșani o perioadă de jurnalism. Al doilea mit. Jurnalistica nu este o instituție a dreptății sociale. Ați pornit poate ca niște apostoli ai dreptății. Ați visat poate să eradicați nefericirea din lume. Să fiți niște răzvrătiți ai binelui și libertății. Nu cred că se va întâmpla asta. Va trebui să fiți soldați pentru
anumite averi care s-au născut peste noapte. Veți scrie lucruri pe care nu le credeți și apoi veți putea dormi liniștiți. O să participați la un șantaj pe care presa îl aplică oamenilor de afaceri și politicienilor. O să aveți liste de subiecte tabu. La început, mai ales când veți merge pe la părinți, vă va fi puțin rușine. Mai ales când mama vă va întreba despre cum o duceți cu fericirea. Apoi veți fi din ce în ce mai ocupați. Tot mai rar o să vă vizitați părinții sau vechii profesori. Totul va intra în normal. Nu o să vă mai întrebați dacă vă simțiți fericiți. Școala v-a oferit un avantaj totuși. Noi, profesorii, am fost primii care v-au dezamăgit. Noi am fost primii care v-au demonstrat că viața nu este ca o cutie că viața este ca o cutie de bomboane. Nu știi ce vei descoperi dincolo de ambalajul argintiu. Al treilea mit. Jurnalistica nu este o profesie respectată. O să vedeți cum vă vor cocoloși oamenii politici. Cum oamenii de afaceri vă vor invita la o cină privată. Partidele vor inventa meciuri de fotbal ca să poată să vă dea o masă. Să nu credeți că vă consideră egalii lor. Niciodată nu vă vor respecta. Cel mult o să le fie frică de voi. Poate că jurnaliștii pot apărea pe mai multe căi, nu doar prin școală. Profesia va fi diluată de tot felul de sluși netalentați, dar care vor strica tot ceea ce încercați voi să construiți. Respectabilitatea poate veni din partea celor amărâți, a celor pentru care de multe ori nici voi nu aveți respect. Ei, cei fără de putere, s-ar putea să vă respecte, dar asta cu siguranță nu o să vă încălzească prea mult. Alt mit.